Salutare lume! Numele meu este Mitsuart și bine v-am găsit la extragerea din luna 1. Pe locul 5 îl avem pe Q Designs cu un entry destul de bunicel. Ce nu-mi place ce a adăugat pe background anume acele linii, chiar nu aveau rostul. Și ce nu-mi place, focul care a pus la sabie. Putea să mai pună un CC și să mai pună și numele. Adică nu e numele. În fine. Cute. Asta e părerea mea. Pe locul 4 l-avem pe Arthur Graphics cu un entry chiar foarte bun. Ce nu-mi place, cum ai așezat caracterul, background-ul care l-ai pus, puteai să pui unul mai nocturn. Îmi place ideea cu liniile și îmi place foarte mult gradietul textului. Și puteai să mai pui un CC, la fel ca și cute. Și astfel, dacă puneai și CC-ul, ieșea beton. Puteai să ajungi minim locul 3. Pe locul 3 l-avem pe Droax FX cu un entry care lasă de dorit. Ce nu-mi place, efectele care le-ai pus pentru background și cel mai mult și la caracter. Nu-mi place chestia asta roșie care ai pus-o. Sincer, nu prea mă atrage. Fulgerele nu aveau niciun rost pentru a fi puse. Îmi place gradietul textului. Chiar foarte mult îmi place. Și cam asta e ce vreau să spun. Pe locul 2 îl avem pe Bonitas Arts cu un entry care m-a lăsat fără cuvinte. Îmi place cum a așezat textul și gradietul, îl ador la ambele texte. Și fonturile bine puse, bravo. Și ce mai îmi place, efectul care l-a pus la caracter, bravo și aici. Și îmi place că ai pus și câteva efecte în Photolux, adică Photolux a făcut mai toată treaba. Bravo, Bonita, te-a învățat bine. Iar pe locul 1 îl avem pe Flash, a.k.a. Tediță, cu un entry fucking awesome. Îmi place la nebunie. Îmi place ideea textului, ideea care ai pus-o la text, adică drapelul acela României, la fel și la linii, foarte tare. CC-ul face tot. Deci, bravo, Teddy, bravo. Cam asta e și cu contestul de luna aceasta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, comment, share, subscribe și ne vedem luna viitoare.